Salutare și bine v-am găsit la al treilea episod din The Culture Podcast. Țin să vă reamintesc că acest podcast face parte din proiectul Culture Among Young People, un proiect dezvoltat în mai multe țări. În România este adus de Arsa de Dezvoltare Brașov, București, Constanța, Arsa BBC. Din câte știm, până acum am avut jurnalismul, până acum am avut teatrul, dar încă o componentă foarte importantă a culturii și a artei la nivel general sunt muzeele. Astfel, ca să ne vorbească puțin mai mult despre această componentă evident fundamentală a culturii, o avem pe doamna Oana Constantin, muzeograf, astăzi alături de noi. Bună ziua și vă mulțumesc frumos că ne-ați acceptat invitația. Bună! Mă bucur și eu că sunt alături de voi. În regulă, aș vrea să vă întreb puțin până să intrăm în întrebările per se despre muzeu, despre cultură. Aș vrea dacă puteți să ne spuneți puțin despre dumneavoastră, cum ați ajuns să fiți muzeograf, de unde pasiunea către muzee, puțin la nivel general. Ca formație sunt profesor de istorie. Am lucrat în învățământ aproximativ 6 ani de zile, dar printr-o conjunctură fericită am ajuns într-o zi la Muzeul Țăranului Român. M-am întâlnit cu profesorul meu, regretatul academician Dinu Cegiurescu, și dumnealui, într-o franchețe desăvârșită, m-a întrebat: vrei să lucrezi la muzeu sau vrei să te plimbi prin muzeu? Și foarte hotărâtă am spus da, vreau să muncesc în muzeu. Și de 18 ani sunt muzeograf în cadrul Muzeului Național al Țăranului Român. Deci dumnealui pot să spun că îi datorez schimbarea aceasta de registru. Este o muncă frumoasă, dar se împletește, pentru că a fi profesor și a fi muzeograf, undeva la rădăcină este esența. Având în vedere că ați fost și profesor și acum sunteți muzeograf, ce părere aveți despre faptul că tinerii astăzi nu sunt foarte atrași de a lua contact cu produsele de cultură și cu mersul la muzeu în acest caz? Nu vreau să te contrazic, dar să știi că, din punctul meu de vedere, eu văd tineri la Muzeul Țăranului Român. Îi văd la acțiunile normale, îi văd în timpul nopții muzeelor, îi văd în cadrul târgurilor de meșteri pe care le organizăm. Deci oamenii și tinerii în general sunt dornici să vină. Chiar și în acea perioadă a școlii altfel, cum o numiți voi, ei vin și vin cu plăcere. Chiar și la cinematograful muzeului îi văd de foarte multe ori în afara orelor de școală, sau îi vedeam înainte, în afara orelor de curs. Deci eu cred că este o percepție greșită că tinerii sunt chiar atât de îndepărtați și că nu-și doresc să intre în acest mediu al culturii. Am înțeles. Credeți că am putea să atragem mai mulți tineri să meargă la muzeu sau să ia contact direct cu produsele culturale? Categoric da. Se pot face foarte multe acțiuni dedicate tinerilor. Pentru mine, una dintre cele mai salvatoare idei, cred că este cea a voluntariatului. De ce spun lucrul acesta? Pentru că în momentul în care îl implici pe tânăr într-o acțiune, nu știu, să spunem că organizezi o expoziție, dacă tu îi dai acestuia posibilitatea să își manifeste caracterul inovativ, creativ, să vină cu fel și fel de idei moderne, pentru că trebuie să facem și schimbul acesta de generații. Generațiile care au acum 50-55 de ani învață de la voi, pentru că voi sunteți deschiși și atunci este foarte frumos și foarte armonios să îmbinăm ceea ce înseamnă tradițional și ceea ce înseamnă modern. Și probabil că lucrul acesta se va vedea în modul în care faci o expunere, în modul în care o prezinți și în modul în care atragi mai mult public, indiferent de categoria de vârstă. Alte variante ar mai fi, nu știu,
cultura în spații inovative, ceva modern, nu neapărat în spațiul acesta rigid, să spunem, între ghilimele, a muzeului. Oriunde, poate că și într-o pajiște a muzeului sau în afara, pe stradă, în fața muzeului, se pot face asemenea acțiuni în care îi putem atrage pe tineri. Ați adus vorba mai devreme de un subiect foarte interesant despre voluntariatul la muzeu, despre implicarea tinerilor în organizarea de expoziții sau în munca de muzeograf sau de muzeograf junior, ceea ce mi se pare nemaipomenit de interesant. Și aș vrea să vă întreb, există la momentul actual un asemenea program la Muzeul Țăranului Român în care tinerii să poată să facă voluntariat? Va exista pe viitor? Ce puteți să ne spuneți? La noi, în cadrul Muzeului Național al Țăranului Român, există asemenea. Au fost foarte mulți tineri care au făcut voluntariat, mulți dintre ei s-au angajat la Muzeul Țăranului după examen, deci se poate și recomand lucrul acesta. Este un loc în care intri poate pentru o experiență și s-ar putea să nu mai pleci, să rămâi aici pentru că ești pasionat, pentru că vezi că poți să faci lucruri frumoase și de ce să nu recunoaștem că în spatele nostru, a muzeografilor, îi ajutăm și pe cei cu care venim în contact. Și pentru că lucrez la una dintre secțiile importante ale muzeului, toate sunt importante, dar a mea este cea mai importantă, lucrez cu meșterii populari, practic noi îi ajutăm pe aceștia în fel și chip. Îi ajutăm să-și continue meșteșugul, îi ajutăm din punct de vedere financiar, îi ajutăm să se manifeste ei într-un cadru adecvat, într-un cadru cultural adecvat, unde să fie văzuți de public și, de ce nu, să se tragă un semnal de alarmă că este nevoie să încurajăm pe meșteri și pe cei mai în vârstă, dar și pe cei tineri care vor să continue munca părinților sau a bunicilor, să păstreze aceste meșteșuguri. Ele sunt o dovadă vie a neamului nostru. Am înțeles. Aș vrea pentru că cred că este foarte important să se știe aplicat, de fapt, cum poate un tânăr să vină și să se înscrie în voluntariatul de la Muzeul Național al Țăranului Român? Avem colegi care se ocupă cu lucrul acesta, îi cooptează pe aceștia în secțiile lor. Recunosc că la noi este mai greu să se facă voluntariat. Noi avem, sau poate că încă nu și-au manifestat ei dorința, le place foarte mult să stea în arhivă, le place foarte mult să studieze partea aceasta mai nevăzută a lucrurilor. Dar acum câțiva ani am avut și în cadrul secției noastre, aceea de organizare a târgurilor și a expozițiilor dedicate meșterilor, câțiva tineri care ne-au ajutat, fie că au împărțit flyere vizitatorilor, fie că i-au îndrumat spre anumite spații pe care aceștia nu le găseau cu ușurință. De asemenea, ei pot foarte ușor să interacționeze cu copiii, să le explice acestora pe înțelesul lor anumite povești, să spunem, da? Pentru că dacă am stat să privim așa la rădăcină, întreaga etnografia noastră acum poate fi transpusă în povești. Și noi avem în cadrul muzeului un atelier de creativitate unde colegele noastre se adresează în general copiilor cu vârsta cuprinsă între 6 și 12 ani și fac cu aceștia fel și fel de lucruri frumoase. Fie că pictează pe sticlă icoane, fie că modelează lut, fac povești ștampilate, fac, povești radiofonice. Deci lucrul acesta îl pot face împreună cu tineri care vor să învețe, o meserie nouă, aceea de muzeograf, sau pur și simplu să se identifice într-un fel ei cu cultura populară. Am înțeles. Plecând puțin de la nivelul acesta micro aplicat din interiorul Muzeului Național al Țăranului Român,
Aș vrea să vă întreb, din perspectiva dumneavoastră, cum vedeți sectorul cultural din România la momentul actual, în anul 2021? Care credeți că ar putea fi îmbunătățirile pe care am putea să le aducem? Care credeți că sunt punctele slabe, punctele puternice și așa mai departe? Din păcate, cu toții trecem printr-o perioadă destul de grea. Da, avem restricțiile acestea impuse de noua pandemie. De asemenea, este o nesiguranță a factorilor organizatorici de a mai planifica acțiuni pe termen lung, pentru că niciodată nu se știe ce se întâmplă de la o săptămână la cealaltă, dar pe un termen mai lung. Dar eu consider că este nevoie de investiții, pentru că avem nevoie de cercetare, avem nevoie de documentare, avem nevoie de dotarea instituțiilor de cultură și toate acestea cred că ne-ar ajuta foarte mult pe noi muzeografii și nu numai, întreg sectorul cultural, pentru a-l face mai atractiv, pentru a-i da o stabilitate, pentru că trebuie să recunoaștem că din punct de vedere al culturii, acesta este un factor de dezvoltare durabilă. Și nu putem să-l facem pe bucățele mici sau să lăsăm o perioadă în care îl abandonăm pentru că nu avem resurse, pentru că nu avem timp. El trebuie să meargă continuu. Exact ca și un om, dacă se îmbolnăvește astăzi, trebuie să-l tratăm, pentru că altfel boala se poate agrava, așa și cultura. Dacă lăsăm să treacă o perioadă de timp, s-ar putea să ne trezim că nu mai are cine să ne continue meșteșugurile, s-ar putea să nu mai fie nimeni doritor să transmită mai departe bucățele din sărbătorile acestea populare pe care le mai avem și ne vom trezi și în interior, dar și în exterior destul de goi. Am înțeles. Văzând că foarte multe instituții culturale au încercat cumva să găsească niște bucle, așadar putem să le numim în sistem, pentru a se adapta la perioada pandemică. Foarte mulți și-au mutat activitatea în online, au existat expoziții online, teatrele au desfășurat piese tot așa transmise live pe diverse platforme. Cum s-a adaptat Muzeul Național al Țăranului Român? Care au fost, de fapt, cum a arătat Muzeul Național al Țăranului Român în pandemie? Și în perioada în care erau restricții, în mod evident, nu se putea merge la muzeu, muzeele erau închise și așa mai departe. În prima perioadă, fiecare compartiment, fiecare secție a muzeului a încercat să se reorienteze. Și dacă pot să-ți spun așa frânturi din fiecare, pot să spun că noi, ca și organizatori de evenimente, am încercat să fim aproape de meșteri. Și pe pagina noastră de Facebook, Galerie de Artă Țărănească, am postat zilnic fie obiecte ale meșterilor în care am încercat să creăm povești ale obiectelor pe care aceștia le-au lucrat de-a lungul anilor. De asemenea, am încercat să facem un fel de târg online, dar nu în modul acela de vânzare-cumpărare. I-am prezentat pe meșteri, am arătat fel și fel de momente din târgurile anterioare, după care, în momentul în care s-au mai detenționat lucrurile și am putut să mergem ușor, ușor către muzeu, să știți că ne-am făcut toate acțiunile. Chiar ne-am bucurat la sfârșitul anului când am putut să vedem că am reușit să ne ducem la bun sfârșit acțiunile pe care le-am pregătit cu un an înainte. Bineînțeles, ne-am luat toate măsurile de siguranță, am reușit să facem târguri cu meșteri. Într-adevăr, numărul acestora a fost mai redus, dar le-am făcut și unul dintre cele mai importante și cele mai așteptate târguri este cel de Sfântul Nicolae. Și am încercat să aducem meșterii în siguranță, să le oferim spațiul acela necesar, să nu aglomerăm în momente curtea interioară a muzeului, iar la sfârșit toată lumea a plecat acasă mulțumită de faptul că s-au revăzut,
că au putut să ofere publicului bucureștean o mică frântură din tradiție și din meșteșuguri și am privit foarte atent care este și reacția celor care ne treceau pragurile în timpul târgului și aceștia erau, să știți, nu știu, parcă lumea se schimbase și se schimbase în bine. Oamenii erau dornici, să se întâlnească cu meșterii, să asculte poveștile acestora, să-i întrebe pe fiecare cum au trecut peste perioadă și lucrul acesta m-a bucurat foarte tare. De asemenea, am avut și o expoziție a unui meșter, am făcut un expo-atelier, de ce îl numim așa, pentru că în cadrul expoziției atelierul face demonstrație, stă de vorbă cu publicul și am reușit să facem și această expoziție. Deci, practic, din punctul meu de vedere, m-am simțit ca și într-un an normal. Și colegii mei, de asemenea, au postat pe pagina de Facebook a muzeului. Chiar am descoperit în acea perioadă faptul că ei primiseră un program, prin programul AFCN, primiseră finanțare și au dezvoltat un proiect numit De la Tilincă la Opincă, pe care îl puteți găsi și acum pe site-ul Muzeului Național al Țăranului Român. Am înțeles. Ați adus puțin vorba mai devreme despre Târgul de Sfântul Nicolae și ca fiind foarte așteptat în perioada acestei tradiții. Dar aș vrea să vă întreb puțin despre o tradiție care abia a trecut și încă se desfășoară. În perioada asta, de început de primăvară, are în prim plan mărțișorul. Cum s-au transformat în ultima perioadă aceste obiceiuri și tradiții în comunitățile locale și mai ales în spațiul urban? Cum putem să le păstrăm? Cum putem să le conservăm? Cum arată situația mărțișorului, dacă o putem numi așa? Da, mărțișorul este încă un simbol îndrăgit de toată lumea, și de cei mai tineri și de cei mai în vârstă. Târgul acesta are într-adevăr o istorie îndelungată și ea, și el, deci cred că sunt 19 ani de când se organizează. Inițial au fost cooptați tinerii de la arhitectură. Doamna Lina Ionescu, cea care s-a ocupat pentru prima dată de organizarea acestui târg, s-a gândit să le dea tinerilor absolvenți această posibilitate de a interacționa cu lumea satului și, bineînțeles, cu lumea muzeului. Și s-a organizat acest târg unde tinerii au expus lucruri, unul mai frumos decât celălalt. Cred că fiecare s-a întrecut pe sine însuși, dar s-a întrecut și cu partenerul din stânga și din dreapta. Și normal că în 19 ani mărțișorul a crescut. De la acel simplu șnur alb și roșu, el s-a transformat în fel și fel de pendantive, multe dintre ele legate de această lume a statului, pentru că dacă stăm și analizăm fiecare, vedem că are acolo un mic grăunte din lumea aceea rurală, din lumea aceea simplă, frumoasă și la care, bineînțeles, fiecare și-a adus propria experiență, propriul caracter inovativ. Da, mărțișorul va continua, indiferent de timpurile pe care le vom petrece sau le vom întâmpina, mărțișorul va avea un loc important. Este important să le menținem și pe celelalte. Și pentru că în scurt timp vor veni sărbătorile pascale, Muzeul Țăranului mai organizează un eveniment foarte frumos, acela al Târgului de Flori. În fiecare an, de aproximativ 21 de ani, organizăm târgul unde îi aducem pe meșteri și, de ce nu, avem posibilitatea ca cu cei care au o clipă de răgaz să povestim. Să povestim care sunt obiceiurile din lumea satului. Pentru că în oraș este poate mai greu să mai le aducem pe toate, să le mai
prindem într-un buchet pe toate. Dar lumea satului încă le practică. Acolo oamenii sunt mai aproape de natură, sunt mai aproape de obiceiuri și de tradiții și încearcă să nu le lase deoparte. De exemplu, una dintre cele mai importante obiceiuri de Paște este acela de a încondeia ouăle. Și pe perioada celor 3 zile ale târgului încercăm să permitem celor care încondează ouă să arate publicului acest meșteșug. Și foarte mulți întreabă, dar când se dădeau aceste ouă? Pentru ce sunt ele bune? Și atunci muzeograful vine și stă de vorbă cu cel interesat și povestește. Și să vedeți că în momentul în care începi să povestești, să spui povestea, oamenii ușor se fac cerc în jurul tău și stau și ascultă povestea până la sfârșit. Deci, consider că a spune povestea obiectului și povestea din spatele fiecărei sărbători este un plus valoare, pentru că așa ele rămân în conștiința publicului, mai tânăr sau mai puțin tânăr, și ele pot fi într-un fel mai departe transmise. Am să vă dau un exemplu. Fiind în expoziția aceasta Expo Atelier Furca cu aripi, a venit un cuplu de americani care a întrebat fel și fel de lucruri legate de această expoziție. Una dintre preocupările lor a fost aceea unei mese a ursitoarelor și le-am explicat ce înseamnă, când era făcută această masă, care era scopul ei. Și la final mi-a plăcut foarte tare că ea a spus: știi, fata mea este însărcinată, când am să merg acasă, am să-i fac și eu ei această masă pentru copilul pe care îl va aduce pe lume. Și am rămas foarte impresionată, pentru că erau americani, nu aveau nimic în legătură cu cultura tradițională românească, dar faptul că a fost transmis mesajul este nemaipomenit. Și același lucru se întâmplă și cu publicul și cu tinerii care vin în cadrul muzeului. Află aceste povești și rămân impresionați. Uneori spun: dar nici măcar nu știam aceste povești atât de frumoase. Consider că este bine să îmbrăcăm tradițiile în povești și să le spunem copiilor din cele mai fragede vârste. Pentru că dacă tu îi spui copilului o poveste la 6, 7, 8 ani, deja când este adult va ști să le perceapă altfel, să și le explice pe înțelesul lui și să nu neapărat să le mai continue cum erau ele acum 100 de ani. Nici nu mai avem posibilitate să facem lucrul acesta. Dar să ni le aducem în timpul nostru, în timpul actual. Am înțeles. Ați adus vorba de un lucru foarte interesant, și anume faptul că este nemaipomenit de important să le spunem tinerilor povești și să îmbrăcăm aceste tradiții în povești. Și observ totuși că în ultimii ani se fac eforturi din mai multe sectoare ale culturii pentru a aduce tinerii și, de fapt, oamenii în general mai aproape de origini, să zicem așa, mai aproape de România rurală, mai aproape de tradiții și obiceiuri străvechi. Observăm asta și în muzică. Un exemplu concret este formația Sub Carpați, care exact asta încearcă să aducă tinerii și audiența lor mai aproape de mersul la țară, ca să zic așa, la nivel general. Și aș vrea să vă întreb cât de important credeți că este, sau cum vedeți dumneavoastră această apropiere a oamenilor care sunt născuți și crescuți la oraș, într-un oraș, să zicem, cum e București, cum e Constanța, Cluj și tot așa, orașe mari cu blocuri de 10 etaje unde urbanismul e în floare, și apoi să aibă această trecere la sat, unde toată lumea se salută pe stradă, unde e o atmosferă diametral opusă. Sunt sigur că știți. Eu cred că este un privilegiu să ai bunici la țară. Eu recunosc că sunt genul acela de om care nu am crescut la țară, pentru că nu am avut bunici la țară. Dar eu cred că este un privilegiu. De ce?
Pentru că, nu știu, acolo cred că te simți liber. Te simți fără constrângeri, dar în același timp ai și acel respect al locului. Pentru că dacă tu mergi pe stradă și ni s-a întâmplat în cercetările noastre, ni s-a întâmplat, probabil că oamenii te și văd că nu ești de-a locului și încearcă să-ți acorde o atenție deosebită. Dar eu cred că acela este felul lor de a fi în general, pentru că așa se poartă ei între ei. Și așa cum ai spus tu, se salută pe stradă și poate că te și întreabă dacă ai nevoie de ceva, poate să te poftească și am observat lucrul acesta. Oamenii de la țară te primesc mult mai călduros în casa lor, poate decât o facem noi, cei de la oraș. La ei, a te pofti în casa lor este o mare onoare. De a te așeza la masă este și mai mare onoarea. Și niciodată nu trebuie să-i refuzi pentru că s-ar simți jigniți. De ce să nu recunoaștem că în ultima perioadă foarte multe familii caută această tihnă a vieții de la țară? Probabil că mulți dintre ei și-au achiziționat case și nu neapărat case de vacanță în lumea statului, pentru că acolo este altceva. Și trebuie să recunoaștem că și apropierea aceasta de natură ne face să fim poate și mai buni. Eu așa cred. Pentru că dacă tu te bucuri dimineață că ai ieșit în curte și ai stat de vorbă cu florile, cu copacii, mai alergă și un câine pe lângă tine, te umple de bucurie față de un om care iese, nu știu, pe balcon, s-a îmbrăcat și merge în metrou, este aglomerație, uneori ne supărăm că cei de lângă noi ne-a împins, deja frustrările s-au acumulat. Și atunci punem în balanță unde ne este mai bine sau unde ar trebui să fie mai bine. Bine, ar trebui să fie în ambele părți dacă am stat să judecăm, dar pentru că ai adus această discuție, da, sunt tot mai multe cupluri care încearcă să meargă în această lume a statului pentru a se lega nu neapărat de tradiție, a se lega de natură, cu tot ceea ce aduce ea în spate. Mulți dintre ei și-au achiziționat chiar case vechi, unde se simt foarte bine și au făcut și mic confort, unde sunt ca la ei acasă. Și atunci lucrurile acestea ușor, ușor se leagă, pentru că începi să mergi prin sat, începi să stai de vorbă cu oameni mai în vârstă, începi să afli poveștile lor de viață, să afli cum se petrecea acum 70, 80, 100 de ani în sat, care erau sărbătorile care se țineau, dacă se mai țin acum. Și aceștia pot să fie la rândul lor, de ce să nu recunoaștem, promotori ai tradițiilor populare. Am înțeles. Credeți că este în pericol mediul rural și satele din România? Credeți că sunt în pericol pentru că din ce în ce mai multe persoane din mediul urban se mută în rural și atunci probabil mulți dintre ei nu știu să trateze, eu știu, locul acela ar trebui tratat, poate mulți dintre ei nu aparțin locului respectiv. La nivel general, credeți că mediul rural va avea de suferit dacă prea mulți oameni din urban se mută acolo sau merg acolo? Nu știu dacă este chiar rău că se mută. Este important ca ei să nu strice acea ordine și să o protejeze, să o conserve. Cred că știți foarte bine cu toții și știm foarte bine cu toții care sunt neajunsurile acum din satele maramureșene, unde s-au făcut casele acelea care nu au nimic de a face cu vechile așezări din zonă. Au schimbat într-un fel tot arealul și pare că atunci când mergeam în Maramureș și încercam să vedem casele vechi cu gospodăriile de altă dată, nu ceva modern, ceva care nu are nimic în legătură cu zona.
Da, ar trebui să existe totuși o reglementare, chiar și a construcțiilor, în primul și în primul rând, dar din punct de vedere al stricării obiceiurilor, nu cred. Din contră, aceștia probabil că ușor, ușor își vor însuși ei aceste obiceiuri și le vor practica la ei în familie. Dar, încă o dată, cred că cine merge acolo are ceva în suflet, are ceva aparte. Dorește să se lege de ce a fost odată și să nu trăiască ca și în oraș. Poate că dorește să trăiască într-o poveste. Nu știu, uneori tradițiile sunt atât de frumoase încât ne-am imaginat că noi suntem actanți într-o poveste. Am înțeles. Ați spus un cuvânt foarte interesant și un termen de conservare. Oamenii ar trebui să conserve. Cum credeți că putem să conservăm cel mai bine folclorul românesc, tradițiile străvechi, obiceiurile? Care credeți că este cel mai facil mod de a face acest lucru, în mod evident în niște timpuri în care era digitală este în floare, urbanismul de asemenea și când vine o revoluție așa modernă peste noi? Cum putem să ne păstrăm originile? Este important în primul și în primul rând pentru că suntem într-adevăr în această epocă a globalizării și avem impresia că tot ceea ce vine spre noi este mai frumos decât ceea ce avem acasă la noi. Eu am văzut tineri în spațiile lor, în zonele lor, că duc în spatele lor această dorință de a rămâne ancorați și în tradiție. Acum 2 ani de zile am fost în Dolhești, unde am văzut că o mână de tineri reușesc să păstreze tradițiile, reușesc să ducă mai departe meșteșugurile zonei și îmi dau seama că așa cum este aici, este și în alte zone. Am văzut, de exemplu, în Salva, și acolo o grămadă de Salva în Bistrița Năsăud, am văzut și acolo o grămadă de tineri care duc mai departe meșteșugurile, care de sărbători, de mari sărbători, își îmbracă straiele populare și își exercită acest drept de a fi purtător de tradiție. Deci consider că nu suntem chiar așa de lăsători în ale păstrării tradiției. O facem. Poate că noi de aici, din București sau din Constanța sau din Brașov, vedem mai puțin lucrurile acestea, pentru că nu avem unde să le dezvoltăm. Singurele spații ar fi muzeele, da? Muzeul satului, muzeul țăranului, unde oamenii pot veni, se pot întâlni cu meșteri, pot afla povești de viață ale acestora sau din partea muzeografilor, cum spuneam mai devreme, aud poveștile acestea legate de sărbători, dar nu le exercită în esența lor. Dar acolo, în lumea satului, totul este natural, totul vine de la sine. Ei cunosc, în esență, cum se practica acest obicei în zona lor și îl duc mai departe. De exemplu, pentru că ne tot apropiem de sărbătorile pascale, noaptea înainte de slujba de la miezul nopții, femeile din anumite zone ale Sucevei merg acolo cu acele coșuri pline cu bucate pe care așteaptă să fie slujite, iar apoi merg acasă și spuneau foarte clar că nu se așează la masă înainte de a se spăla pe față dintr-o apă în care au așezat un ban de argint și oul roșu. Asta este un obicei care s-a transmis de la bunică la tinerele generații și ele în general acum practică acesta ca pe o superstiție. Consideră că dacă nu au făcut așa, ar putea să nu le meargă bine. Și vedeți cum un mic obicei
venit dintr-o tradiție străveche, rămâne și poate că și în unele case din orașe se întâmplă același lucru. Deci consider că se poate. Spunem de asemenea de păstrarea aceasta a meșteșugurilor, să ne aducem aminte de faptul că sunt foarte, foarte multe grupuri de femei care au început să își confecționeze singure i, de la croit până la cusut. Acesta era înainte un apanaj al fetelor care trebuiau să se pregătească pentru căsătorie. Ele aveau această misiune de a-și coase singure și în modul cel mai frumos și cel mai deosebit cămașa, pentru că altfel nu puteau să se prezinte la hora satului. Acum, femeile care își fac ei nu se mai duc la hora satului, dar sigur în momentul în care o poartă, atrag instantaneu privirile trecătorilor. Am observat lucrul acesta că femeile care se îmbracă în ei atrag fără să facă, fără să fie în mod ostentativ, privirile trecătorilor, pentru că este ceva frumos, este ceva deosebit, este în afara cotidianului. Deci da, tradițiile se practică, nu se mai practică, încă o dată spun, să nu avem acea tendință să ne limităm la acum 100 de ani, nu se mai poate, noi trebuie să trăim timpurile noastre, voi de asemenea trebuie să trăiți timpurile voastre, dar să aduceți în aceste timpuri și frumusețea de acum ceva vreme. Am înțeles, vă mulțumesc frumos. Trecând puțin din sfera asta de obiceiuri, tradiții și cum le putem conserva, aș vrea să vă pun câteva întrebări legate de sectorul cultural la nivel general și aș vrea să vă întreb care sunt provocările prezente din activitățile pe care le desfășurați în cadrul instituției, în mod evident în cadrul Muzeului Național al Țăranului Român, când ne referim la tradiții, la cultură, la patrimoniu. Provocări sunt multe, pentru că fără să vrem simțim lipsa unor fonduri. Trebuie să o spunem și pe asta. Nu putem să facem o acțiune de dragul de a face acțiune fără a avea un suport material. Și da, este nevoie de investiții. Este nevoie de această investiție nu numai materială, ci și sufletească, pentru că deja, spunem că ai avea bani și nu ai avea cu cine să faci lucrul acesta. Deci ambele trebuie într-un fel făcute să coexiste și să fie pe aceeași undă. Ne confruntăm cu acest aspect, pentru că în momentul în care organizezi un târg, trebuie să îl ajuți într-un fel pe acest meșter, pentru că el, la rândul lui, așa cum am spus și la început, prin faptul că lucrează obiectele, duce mai departe meșteșugul. Dacă el nu este ajutat de noi, ca instituție, unde își poate desfășura activitatea sau unde își poate desface aceste obiecte, decât într-un cadru organizat, într-un cadru în care munca lui este apreciată. El nu se poate duce la mall, la piață, să-și vândă obiectele, pentru că multe dintre ele sunt adevărate creații de artă populară. Și acești oameni ar trebui mult mai mult ajutați de actanții politici. Stau de vorbă cu meșteri și îmi spun că se confruntă și din punct de vedere financiar cu o grămadă de probleme. Nu sunt scutiți de anumite taxe sau anumite impozite. De mulți poate că nici nu se știe în mediul lor local. Normal ar trebui ca și muzeul, dar și factorii locali să îi ajute pe aceștia. Pentru că de ce nu putem ar trebui să-i ajutăm? De ce? Pentru că să spunem că sunt 2-3 meșteri într-o arie geografică. Aceștia pot fi promovați de autoritățile locale pentru că la rândul lor ar putea fi mult mai vizibile în mediul turistic.
și ar avea de câștigat atât meșterul, pe de-o parte, dar și localitatea pe ansamblu. Deci, astea sunt provocările, aceea a investițiilor în materiale, dar și în investițiile umane. Oamenii de cultură din aceste zone ar trebui și ei instruiți. Sau, nu știu, există acum foarte multe ONG-uri culturale care ar trebui să promoveze aceste culturi și să aibă posibilitatea să facă dovada pregătirii lor prin diferite proiecte culturale pe care le pot accesa. Fondul Cultural Național Român este unul dintre cele mai cunoscute și aici pot fi depuse proiecte finanțate sau cofinanțate care îi pot ajuta în această predare de ștafetă a tradițiilor, a obiceiurilor către tânăra generație. Am înțeles. Ați menționat de câteva ori, la lungul discuției noastre, faptul că nu se investește destul în sectorul cultural și nu cred că este un secret pentru nimeni faptul că factorii decizionali nu sunt interesați sau au alte priorități decât sectorul cultural. Deci vreau să vă întreb ce ar putea face societatea civilă, instituțiile de cultură în parteneriat cu diverse ONG-uri sau oamenii de rând, ce ar putea face astfel încât să determine factorii decizionali să investească mai mult în cultură, să investească mai mult în teatre, în muzee, în, eu știu, galerii de artă, expoziții și așa mai departe. Asta este mai greu, pentru că mai greu de ce? Pentru că dacă stăm să ne gândim așa puțin, cultura este un fenomen integrator. Adică orice schimbare și orice dezvoltare culturală nu se poate realiza independent. Ea are nevoie de factorul educațional, are nevoie de factorul economic, de factorul social, de factorul de mediu. Dacă toate acestea ar fi puțin ridicate, nu standardul lor sau ar fi puțin mai ridicat, probabil că și cultura ar ajuta sau s-ar integra și ea în acest carusel. Este greu să obligi un om să se rupă sau să jupă din partea sa financiară și să vină și să facă o donație la muzeu. Dar poți să îi sugerezi, de exemplu, că ai un obiect vechi pe care sigur nu mai îl folosește sau nu-și mai dorește să îl păstreze în casă. Acesta să nu fie aruncat. Muzeele etnografice, cum suntem și noi, Muzeul Țăranului, pot să achiziționeze sau pot să primească aceste obiecte ca și donație. Deci, acesta ar fi unul dintre măsuri. Din punct de vedere politic, nu pot să spun, pentru că aici știți și voi și știm și noi și știe toată lumea că lucrurile stau cum stau. Cultura și învățământul tot timpul rămân undeva așa, la coada listei, pentru că se consideră că nu sunt importante. Dar eu cred că factorul educațional este unul dintre cele mai importante, pentru că dacă tu îl educi pe tânăr, acesta va deveni și un tânăr erudit, dar și un tânăr cu un anumit grad de cultură și va ști la rândul lui ceea ce poate să facă mai departe. Probabil că sunt firme cărora ar trebui să li se deducă din cheltuieli dacă fac, nu știu, donații către un muzeu sau dau o anumită sumă pentru achiziționarea unor obiecte de artă. Lucrul acesta ar trebui să fie mult mai vizibil și să se facă mult mai normal și să vină de la sine. Și lucrul acesta probabil că ar trebui făcut prin reglementări de legi. Legi care ar ajuta pe fiecare parte, și partea culturală, dar și cei care sunt dorniți să ajute sectorul cultural. Deci, probabil niște politici de cultură mult mai bine puse la punct.
Probabil că asta este. Să sperăm că vor veni. Când nu Da. este prea târziu. Sperăm în continuare. Până la urmă, de multe ori doar asta ne mai rămâne, să sperăm. În regulă. Vă mulțumesc foarte mult pentru această discuție. Din nefericire, atât aici se oprește episodul nostru. Vă mulțumesc de tot, domnul Constantin, pentru timpul acordat și pentru toate aceste informații minunate, tradiții și eu știu informații din interior care ni le-ați împărtășit. Vă dorim foarte, foarte mult succes în desfășurarea activităților la Muzeul Național al Țăranului Român și sunt sigur că toți urmăritorii noștri se vor mai opri cel puțin o dată la muzeul dumneavoastră. Vă așteptăm cu drag. De fiecare dată vă așteptăm cu drag. Sigur, Și eu vă mulțumesc că am avut așa puțin timp să povestesc din lumea aceasta noastră a muzeului, care, din păcate, acum trebuie să o spun, pentru că am avut o perioadă și avem în continuare o perioadă puțin mai grea, ea rămâne totuși vie, adică muzeul rămâne totuși viu. Și așteptăm pe toți, indiferent mai tineri sau mai puțin tineri, să ne calce pragurile. Nu sigur, și sperăm în continuare să rămână viu acest sector. O să las în descriere un link de la site-ul Muzeului Național al Țăranului Român și de la pagina de Facebook, ca să puteți să urmăriți următoarele evenimente sau activități ale acestui muzeu. Încă o dată vă mulțumesc frumos și ne revedem la următoarele episod. La revedere! La revedere!